lumea asta sunt prea nătâng. Uginiad atunci. Unde sar dragi puturoși pe cailor de jar. Merge! Tu, câine nobil, stai aici, nu fi grăbit. Ce cauți aici, lipsuroica? Să-ți șuier în auz încă o dată tot ce ai făcut. Apoi te las. Ești insurgent? Aici în frunse curea. Știu. Dar mai cumplit îmi e surghiunul decât moartea ce mă paște rămânând. Poți de mare, ticăloși care vă încăierați pe prada ce ne-a spus. Nu tremurați când trec. Dacă nu vă umiliți reginei ca supuși, tremurați ca răzvrătiți care mi-a furat tronul. Tu ești dator un soț și un fecior. Tu, un regat! Supune-ne voi toți! Blestemele de sufletul amărât al tatii au căzut asupra ta. Să știi că nu noi. Dumnezeu te pedepsește. Nedreptățitul este răzbunat. Să ucizi un prunc e fapta cea mai cruntă. Cruzime cum nu s-a văzut. Plângeau și spirii când se povestea. Toți profesau că va fi răzbunat. O Sunderland, care era părtaș, a plâns în hohote. Am venit, ați lătrat. Gata să vă sfârșiați pe regat, așa cum? Strânși, hai să vă dați la mine! Pot cântări blestemele lui York în cer, cât Edward și cât Eric morți. Regatul lor pierdut și surghiunul meu nu cumpănesc cât moartea unui plod arțăgos. Răzbesc spre cer blestemele prin nori. Atunci al nori posaci, lăsați să treacă și blestemul meu! Chiar al vostru rege, de giftuială și de sfârâu, dacă nu război. Și Edward, fiul tău, azi prinț de Wales, să plătească pentru Edward, fiul meu, prinț legiuit, tot prin sfârșit cumplit. Și tu, azi, regine, mi spășești tronul meu furat, trăind restriștea mea, ani mulți în șir să-ți jeluiești fiii morți. Voi ați fost martori. Voi, Sivers, Grey și tu, Hastings, când mi-au măcelărit feciorul. Dea Domnul să nu muriți de moarte bună, ci să pieriți cu toții de năpraznă! Vârșește, vrăjitoare, talpă de iad! Și tu să scapi! Stai, câine, și mă auzi! De-ar fi în cer o urgie și mai grea, mai grea ca toate câte pot scorni eu pe tine să te aștepte! Și atunci cerul să-l verse mânia asupra ta! Tu, ce pulver liniștea lumii! Să te roagă în cuget viermele credinței, prietenii să-i bănui trădători și să te vândă cei mai dragi prieteni. Cât dorim să te căznească visul rău, tu, porc! Trâmpitură pocită din de ochi! Tu, cel ce din născare ai fost ursii gunoi al firii! Tu, rușinea pântecelui mamei tale! Tu, plot trezit! Cui papi jale de tatu, izmană de necinste, scârnăvie, tu! Mergele! Richard! Dar-ți scoate cu spurcată tale peste ele! Vezi să-l născut din rădări! Dar voi l-ați scos pe mine! Dacă nu știi care ți este datoria? Să vă supuneți mie! Aceasta este datoria voastră! Nu vă certați cu ea că e nebună! Stai mic, marchiz! Ești obraznic! Abia-ți lași blazonul apurtat! Dar știi, noblețea ta proaspătă, cât de nefericit ajungi când o pierzi. Cei suspuși sunt clătinați de multe vânturi și atunci când cad de sus, se sparg în ciopuri. Bun sfat, bun sfat, învață-l pe de rost, marchize. Vi de folos, my lord? Cât mi-e și mie. Nu, mai mult ție. Eu am născut pe culmi. O, Doamne, nu-l răbda că ce-ai văzut! Ce-a dobândit prin sânge, să plătească prin sânge! Taci!
Dacă nu te milă de rușine. Nici milă, nici rușine să nu-mi ceri. Când voi v-ați furtat nemilos cu mine și fără de rușine mi-ați ucis nădejdele. Ocărle-mi sunt mila. Rușine-i viața mea. Destul. Destul. Buckingham. Ești os de prinț. Dă mâna și-o să văd. Semn de sprijin și de prietenie. Să-ți meargă în plin. La fel și casei tale. N-ai sânge de lemn să pe mâini. Pe tine nu te ajunge blestemul meu. Dar nici pe altul. Căci un blestem se stinge chiar de pe pragul buzei. Eu nu cred, Buckingham. Ia seama la câinele ăsta. Când se gudură, vrea să muște. Colțul lui veninos ucide. Nu-l atinge, ocolește-le. Ce stă în drog acolo, Buckingham? Nimic mai la nimic de la tot. Buckingham, de ce-ți bagi joc de sfatul meu cel bun? De ce lingușești un drac pe care ți-l dezvălui? Voi, țintă fiți aurii lui, el țintă aurii voastre. Cum de-i liberă, mă întreb. Eu nu pot condamna